e vorba? Cu ce avem de-a face? E un asasinat în plină stradă. Așa se pare că stau lucrurile. Ceea ce pot să vă spun e că evenimentul s-a întâmplat cam de curând, în seara asta, în jurul orelor 23 și 10, 23 și 15. Ce este cert e că avem o victimă, că pare a fi mort prin împușcare. Rezultă că s-au tras mai multe focuri cu o armă pe care noi am cam identificat-o, dar nu... De ce calibru era arma? Pare a fi de calibru 9, pare a fi. Deci s-au tras o armă cu glonț. O armă cu glonț, deci armă letală, câteva tuburi trase pe jos. Câte ați găsit? S-au tras, să zic așa, în două reprize, câte 2-3 focuri. Ce pot să spun este această afirmație care, sigur, se poate verifica la autopsie. Unde este atins? În piept. Numai în piept? E în piept, da. Cine a tras, a tras cu intenția de a-l omorî. Cine a tras, evident, cu intenția de a omorî, pentru că deducem și o anume perioadă în timp. Există un traseu de câteva zeci de metri în care victima, din anume motive, și-a abandonat lucrurile care le avea asupra lui, ceea ce înseamnă că... Practic, criminalul a fugit după el și a tras după el din mers? Nu știm o asemenea situație. Despre motive putem vorbi? Deducem că din modul în care s-a împușcat că au fost față în față sau cel puțin într-o poziție de felul acesta. Este o reglare de conturi, domnule procuror? E prematur să tragem astfel de concluzii. Victima este cunoscută ca făcând parte din lumea interlopă a Piteștiului. Este un element pe care îl știm și care sigur vom avea în vedere în formarea cercului nostru de bănuiți. Aveți un cer de suspecții în momentul ăsta? Evident că avem. Din informație de până la această oră a fost amenințată, a avut un conflict cu cineva? Există și astfel de date, dar mai mult nu vă pot spune. E cineva din clanul sportivilor, din clanul din care făcea parte și el? Nici aceasta nu putem verifica și afirma.